critici gratuite. Exagerate. Gratuite nu. Exagerate. Exagerate. Dar puteți să credeți chestia asta, că după ce califică echipa națională se retrage? N-am înțeles, asta ați înțeles, că face un pas în spate. Da. După ce termină, face un pas în spate, deci probabil că va renunța. Nu dacă cred. se califică. Dacă se califică, se duce la campionatul european. Cum poți să faci așa ceva? E un contract în vigoare. Da, nu. Nu știu dacă... Bănuiesc că se prevede automat în cazul unei Calificări. Nu cred. Cum să zic, eu l-am susținut necondiționat pe Iordănescu și mi se pare că el trebuie să... Toți am spus și am fost de acord. Trebuie lăsat până la capăt și trebuie încurajat. El trebuie să stea departe de... Să le lase să treacă pe lângă el, nu? Sigur, el trebuie să fie cu echipa, cu jucătorii, trebuie să susțină jucătorii foarte bine, face că le ia apărare, că așa e normal să fie, dar să lase pe foștii jucători să vorbească, că nu poate să ne pună pomul în gură. Pe bune, Dane. Acum ai pus, să nu le nu, dar nimeni nu jignește și am urmărit și pe Gică Popescu aseară și pe mine, am văzut astăzi, Dorinel Munteanu, Beldeanu. Da, m-am văzut și eu astăzi, bă, ia să văd ce s-a supărat chiar așa Stoichiță pe mine. Ce am spus aseară? Păi l-ai atacat direct pe Stoichiță, de-aia Păi eu aș fi curios și îi pun o întrebare publică lui Edi Iordănescu. Ce părere are de atitudinea lui Stoichiță de aseară din timpul meciului? Sunt curios să văd, chiar o să-mi sunt curios. Dar acum tu, președinte la Iași, nu te agitai, nu strigai din tribună, nu te manifestai? În momentul când fostul selecționer Rădoi iese public, da? Și spune, terminați cu astea, gata, ajunge. Băi, chiar nu poți să te liniștești, este un semnal, nu? Aseară, părerea mea că a fost mai grav decât ultima dată ce a fost la Rădoi, pentru că aseară a pronunțat și nume și spunea, du-te în dreapta, du-te în stânga, Olaru sau la cine, nu știu, voi aveți la gazetă, parcă. Da. Du-te în stânga, du-te în dreapta. Eu asta aș fi curios să văd părerea lui Edi, vis-a-vis de ce s-a întâmplat aseară acolo. Pentru că nu mi se pare în regulă. Că eu bănuiesc, așa cum îl știu pe el, că nu ne-am dus acolo să câștigăm. Da? Declarațiile domnului Stoichiță au fost felul următor al altăieri. Orice în afară de victorie în Belarus este un eșec. După meci ați văzut declarațiile? Bine că am luat un punct, este foarte bine că nu am pierdut și bine că am luat un punct. Ce să zici, mă, Florin, acum? Păi ce să zici, dar bare... Nu te apuca să-l ataci pe Gică Popescu să spui că nenorocește echipa națională. Nu, dar în momentul în care a spus că Popescu are ceva cu familia mea, cred că Edi a avut dreptate, pentru că știm că au fost conflicte între Popescu și Anghel Iordănescu. Știm. Conflicte? Da, a fost o dispută. Popescu Iordănescu. A fost o dispută înainte de alegerile pierdute, câștigate o dispută de clară. Iar Popescu are un alt statut decât avem noi și decât au alți fotbaliști, foști fotbaliști. Dacă vine Ionuț Lupescu și zice România are o națională penibilă, e dreptul lui să spună. Popescu nu e în situația lui Lupescu sau a ta sau a domnului Boc. De ce? Popescu lucrează în fotbal. Și care naționala este slabă, dacă e slabă, și din cauza lui. Din contră, e președintele campioanei României. Foarte bine, este și mai îndreptățit să spună un punct de vedere. Păi de ce, Florin? Păi pentru că este Gică Popescu, pentru că este jucător de echipa națională cu peste 100 de jocuri. Și ce să facă Gică Popescu când vede ce se întâmplă? E șeful campioanei României. Și ce vrei să facă? Pe care au bătut-o moldovenii și estonii. Da, dacă este campioana României. Da. Păi și ce să facă Gică Popescu? Să tacă din gură? Să creeze jucători mai buni. El, Hagi. Păi vezi că Gică Popescu și Hagi sunt partenerii cei mai corecți ai Federației Române de Fotbal, Remus. Dacă n-ar fi ca număr de jucători, ca selecționabili. Da. Dacă n-ar fi Hagi și Gică Popescu, echipa națională a României n-ar mai avea jucători. Ia la toate categoriile de vârstă. Da. Și cum să nu vorbească Gică Popescu? Nivelul acesta este. Nivelul pe care îl livrează Hagi și Popescu, acesta este. Ne bat estoni, moldoveni, facem egal cu Belarus. Asta e situația. Da, mie mi s-a părut în discursul de ieri... Se pare că exagerez? Nu, mi se pare că Hagi și Gică Popescu sunt cei mai corecți parteneri ai Federației Române de Fotbal. Sunt de acord 100%. Din punctul ăsta de vedere, cei mai importanți furnizori. Da. Dar a avut un discurs iscusit Gică Popescu, ca să nu zic altfel ieri, pentru că nu s-a referit la jucători. Pentru că dacă s-ar fi referit la jucători, ar fi trebuit să dea în Luis Munteanu, ar fi trebuit să dea în Ianis Hagi și ar trebui să dea în toți jucătorii pe care Farul sau Viitorul i-a furnizat echipei naționale. Și a îndreptat tirul declarațiilor împotriva unui singur om, al lui Edi Iordănescu, care n-a făcut tactica bine, a vorbit despre dezastru. Asta nu este o campanie dezastruoasă, din punctul meu de vedere. În niciun caz. Asta nu este. Adică mie mi se pare că și dintr-o parte, de-aia ziceam și mai devreme, și din interior se exagerează pentru tot ce se spune din exterior, dar și aici, și cum să zic, am amendat la un moment dat într-o discuție cu Daniel Stanciu în studio, în momentul în care
era desfințat Farul pentru rezultatele pe care le-a avut în Europa. Mie mi se pare, nu știu, că parcă se pândesc unii pe alții. Asta este senzația mea din exterior. Și cred că lucrul ăsta nu o să ducă nicăieri. Nu o să ducă, corect, Nu o să așa ducă este. la nimic bun. Pentru că și federalii, prin diverse canale, îi atacă mai fățiși sau pe cei de la Farul că au ratat calificarea și acum cei de la Farul vin și sigur că Gică Popescu are tot dreptul să vorbească, pentru că a fost cine a fost ca Nu e fotbalist. numai Gică Popescu, în momentul când absolut toți foștii mari jucători, ia presa de astăzi sau de ieri, ia presa după meciul cu Elveția, ia presa după meciul cu... Bă, dar toți... Da, mă, vorbiți de la ce să înălțimea unor jucători care ați făcut ce ați făcut, nu v-ați trebuie rupt să tricou, delimităm. ați rupt Corect. alte tricouri, da? Corect. Ați rupt Trebuie să tricourile delimităm. adversarilor. Aia, Ați rupt nu. tricourile adversarilor, Da, dacă a fost, și ați asta mușcat e. din adversari. Corect. Asta este o și altă corect problemă. este să delimităm. Avem cu toții tot respectul pentru Popescu, pentru Munteanu, pentru toți cei care critică. Dar, repet, Popescu e în fotbal. De ce nu creează jucători mai buni la Farul? Păi nu, că el zice că el creează jucători buni, dar nu avem un selecționer Dar care cât de să fie slab în stare să fie? să Cât fie de să-i slab să fie antreneze. Și selecționerul? asta, Cât de eu slab? aici mă despart de opinia lui Selecționerul Popescu. e un campion al României. E un jucător, un antrenor care a fost în play-off cu, inclusiv cu cluburi mici. Păi cine să pui selecționer? Pe Allegri, pe Conte, pe Mourinho? Pe cine să-l aduci selecționer ca să fie bun, îndeajuns de bun pentru Popescu? Da, mă rog, în fine, eu am o altă percepție. Păi, eu cred spune că foștii da, jucători sigur au că- tot dreptul, fără să jignească E și cu indiscutabil, argumente, Florin. să spună părerea. Orice s-a întâmplat aseară și ce se întâmplă în aceste calificări nu este în regulă. Dar ce nu e în regulă, Florin? Păi nu e în regulă că dacă cu Elveția luam 10, erau puține, Corect. dacă în Kosovo pierdeam, Corect. normal. Corect. Și ce să facem? Ce să facem noi? Să spunem că a fost bine și să râdă lumea de noi pe stradă? Păi bine ce să nu. facem? Să mințim lumea aici? Ce să spun eu Florin Prunea aseară? Că ne bate Belarus cu rezervele? Eu ce să spun Florin Prunea? Corect. Sau Gică Popescu sau Bine Dorin nu Munteanu? e, Spune-ne bine- tu. bine nu Azi e. când am fost la piață m-au luat doi oameni în vârstă aici, jos la Academie. Bă, dar vouă nu vă e rușine cu fotbalul ăsta? Pe cuvânt, bă, dacă rușine. Dar vouă chiar nu vă e rușine, Florine? Bă, stăteam și mă zic, dar de ce să-mi fie rușine? cu Spuneți și Suedia, mie, vă rog să- frumos. credeam că e cu Nu, Suedia nu, ceva, nu? Nu, zic, dar voi chiar nu faceți nimic, nu vă interesează fotbalul ăsta? Pe bune, și ea, da, nume, tu, Gică Popescu, Hagi, bă, dar chiar nu faceți nimic? Lumea, pe noi ne Pentru că vă judecă, nu asociază judecă. automat pe voi cu fotbalul. Păi și noi ce să facem? Te dai și noi cu părerea pe la televizor, ce să facem? Și cum să Gică Popescu nu își dea cu părerea? Nu, dar înțeleg. nu am zis, ar fi culmea să... Mai ales că el are un contract, este la un post de televiziune unde de-aia este acolo să comenteze, nu din câte știu eu. Da, Ionuț Ce să Dupescu spun? va veni și el mai târziu în studioul Fotbal Club, va fi aici și va spune și Dar el Dorinel punctele de Munteanu are vedere. voie? Da, eu n-am zis că n-are voie Popescu să comenteze. Păi și Dorinel Munteanu e Ar fi fotbal. nebunie din partea mea să spun n-are voie Popescu să comenteze, n-are voie Prunea să comenteze. Ar fi chiar nebunie. Și nu am spus așa ceva. Am spus că Popescu Că e în fotbal. e în fotbal. Și este și el răspunzător pentru nivelul, și Hagi e răspunzător, pentru nivelul național, e așa cum e ea. Dacă e slabă, Da, mi se pare- e și din Florin cauza zice lor. că n-au putere de dacă decizie, că România- dacă ar avea putere de decizie, dacă România merge la Euro, acum scoatem vinovați îi pe aplaud, Hagi și îi pe aplaud. Popescu. Dacă Că România fotbalul merge la românesc Euro, mi se îi pare o aplaud. tâmpenie. Da, Tu îmi spui dacă acum, România merge dom'le, la trebuie Euro, să îi aplaud. scoată, tu acum, și ce îmi spui mie, ăștia sunt vinovați Hagi Popescu de situația fotbalului românesc. Că n-au făcut jucători mai buni. Ei nu sunt vinovații, sunt și ei vinovați. Ei. Da, mă rog, în fine. Păi cu ce sunt vinovați? Așa Când cum sunt ei și dau- Becali, și Rotaru, și... Hai, nu compara pe Hagi Popescu cu persoanele care ai spus mai devreme. Pe bune, e diferență mare. ca istoric și carieră. Și nu ca istoric, cariere, ca ce Ca vrei statut tu. acum- Patron de echipă, compar pe Hagi. Hai, pe bune, Remus. Hai să păstrăm totuși o limită a decenței a discuției. Nu-i compara. Hagi îi pui lângă Becali și Rotaru. Hai, mă, să fim serios. ca pricepere nu. Ca pricepere nu. Hai să comentăm gestul Dar ăsta tocmai lui tu ai spus Mihailă, că domnul e Boc. principalul furnizor, Florin. Fără să am ceva cu Nu, și Mihailă. cel mai corect, Stai că nu pot să-i opresc pe... partener al Și- Federației Române de Fotbal, ei sunt cei doi de care Dar ce spun. înseamnă corect? Pentru că dau cei mai mulți jucători la echipele naționale. Da. La toate categoriile. Dacă nu ar fi Livrează ei, jucători pentru echipe naționale care vedem că nu se califică. cei mai mulți. Da. Păi dacă n-ar mai fi nici ăștia, ce ai face? De unde Ar ai luat fi și jucătorii? mai slab nivelul. Păi și atunci despre ce Da? vorbim? Dar nivelul acesta existent, real, al echipei naționale a României, este creat și de către Hagi și de către Popescu. Păi Cu câți jucători eforturi- au avut echipa națională de la cu Viitorul eforturi aseară? imense. Câți ale jucători lor. au avut de la Viitorul aseară în teren de spui chestia asta tu? Câți au jucat de la Viitorul aseară?
Dar poate să nu fi fost niciun jucător, nu contează asta. Păi și ce, cum adică, e vinovat Hagi Popescu că echipa națională poate să bată Belarus cu rezervele Remus, pe bune? Dar cine e vinovat, Florin? Câți jucători au avut Hagi și Popescu aseară, spune-mi și care e mie, te rog vinovatul? frumos. Păi care e vinovatul? Cine se ocupă de echipele naționale e Stai un pic, vinovatul? stai că să intervin și eu. Deci e la fel Federația? de vinovat din punctul meu de vedere cât are merit pentru ce a făcut Naționala din 2019. Adică punem în balanță. Că atunci, cum să zic, Am au fost aplaudat cu foarte, toții. am aplaudat, nu? În 2019 a fost ok. Nu contează câți jucători, mulți au trecut. Nu putem să-i și numărăm, că au fost destui. Că vorbim de Răzvan Marin, că vorbim, dar, cum să zic, n-aș duce discuția în direcția asta neapărat. Vinovați cred că suntem cu toții pentru ce ni se întâmplă și dacă mă întreb pe mine și aici voiam să ajung. Sunt de acord. N-are cum să fie vinovat doar Iordănescu. N-are cum. Adică Nu are păi cum. pune tot în cârcă lui Edi Iordănescu. Eu Nu sunt și fanul lui lui Edi Burleanu Iordănescu, și în niciun lui caz. Stoichița. Nu sunt prietenul lui, nu am nicio legătură. Și nu vreau să-l susțin, să fiu avocatul lui. Dar nu poate fi vinovat Iordănescu. Da, 5 jucători au fost care au trebuit, dar facem contabilitatea asta. Dar nu e neapărat relevant. Că vorbim de Drăguș, de Alibec, de Răzvan Marin, Ianis care a intrat pe parcurs. Întorcându-mă la Edi, eu, Florin Prunea, când a fost numit, am spus în felul următor. Domne, este singura variantă în momentul de față. Nu mai ne întoarcem la circul cum s-a negociat, că dacă ne aducem cu Petrescu și cu Hagi și cu cu Belu. Și cu Belu. Ți se poze pare în regizate regulă cu cum Răzvan s-a negociat? De chestia asta nu discutăm. Cu Beloni, ce i s-a făcut Beloni e corect? Hai să ne întoarcem să a fost vedem. corect. A fost ce corect? făcut Bel- Da. Nu a fost Nu, ce i corect. s-a făcut lui Beloni, a fost corect? Da, nu a fost. Mizeria aia cu clauzele alea care la alții nu li s-a pus. Asta a Și- fost problema. și cum? Edi Că le-a nu, s-a, avut, mă, nu, clauzele că nu alea. au fost aplicate clauzele și pentru Edi. Ba da, au Nu a fost. fost în regulă. Au fost clauzele alea și pentru Edi Iordănescu. Păi nu, că trebuia Dar să n-a fie fost demis. activată. Trebuia să Păi fie n-a fost demis Edi. activată. Și ei zic că așa cum n-au Da. activat-o la Că Edi ei Iordănescu, că nu ei au au activat nici la ținut- Beloni. Da, nu știm. Că Păi ei nu au știm, ținut dar- în discuția cu Beloni, că au ținut de clauzele acelea, mi se pare în regulă. The Nations Că League. poți să... Ne Da, vorbim, de Nations League. De ce în partea cealaltă nu Că s-a poți să aplicat? impui Clauza ceva. intermediară. Dar nu, a fost și în contractul Da. Edi Iordănescu, dar ei au zis, domnule, suntem mulțumiți, chiar dacă n-am îndeplinit obiectivul, suntem mulțumiți de ce am văzut, continuăm cu Edi Iordănescu. Nu, revenind la Edi Iordănescu, deci repet, eu, Florin Prunea, când a fost numit, am spus că este singura variantă și am salutat-o și care merita să fie și merge să fie selecționerul României. Pentru că este un antrenor care a dovedit în condiții grele, Da. pe unde a lucrat, nu în condiții ușoare, Panduri și pe unde a mai fost Astra. el, Da. asta, Chiar și și FCSB a avut cât a rezultate. fost. A avut. Foarte bine. Dar asta nu înseamnă că aseară, după meciul de aseară, eu, Florin Prunea sau Gică Popescu, nu putem să spunem Edi Iordănescu a greșit aseară, domne. Pentru că eu, Florin Prunea, cred cu tărie că dacă nu schimba pe Alibec, da, și pe Drăguș, în momentul când ei jucau cu 5 fundași pe Da, fund, foarte bine că zice asta și mi se pare și normal. cu ce da. greșesc? Spunem și mie. Trebuia Cu să- ce greșim noi? Nu, Asta a spus și Gică Popescu. Remus spus că nu. a greșit. Asta nu înseamnă că nu avem șanse de calificare și că Edi Iordănescu nu poate califica. Tu te faci că eu nu cred înțelegi ne acum ce a calificăm. zis Remus. Remus a zis din două perspective. Odată că, într-un fel sau altul, Gică Popescu E conducător și n-are voie să vorbească. Nu că nu are voie. Are un Nu. cui Trebuie împotriva să-și asume. familiei Iordănescu Are. și asta e. Aia e Când problema- vorbește? aia e Mă, e problema și în momentul lor. ăsta. Nu, dacă tu ai fi acum șeful lui Dinamo de 3 ani, corect ar fi să spui, băi, noi din fotbalul ăsta am creat naționala asta slabă. Așa ar fi corect, mi s-a părea mie corect. Păi de ce? O antrenez eu? Cum adică să spun că sunt vinovat eu? Jucătorii Vinovați lor, sunt cei care se ocupă de echipele naționale, nu noi care cine se le ocupă, dăm jucătorii la Florin? echipa Cine se ocupă națională. de echipa națională? Președintele Federației, caratistul, vulcanizatorul, ăștia sunt vinovați. Îl scoateți pe Popescu vinovat, pe bune? Hai mai, am nebunit cu toții, suntem nebuni. Ăștia care n-au ce să caute acolo. Ăsta care e milionar în euro și are o calificare. Ăla care îi place karate, stă în birou și face jiu-jitsu pe la geamuri pe acolo. Păi suntem normal la cap cu toții? Ăia sunt vinovați, nu Popescu, Prunea, Dorinel Munteanu, Remus, pe bune? Noi suntem vinovați? Păi cum e posibil să vii în 9 ani la Federația Română de Fotbal și pe un fond de sărăcire a fotbalului, o calificare, să ajungi milionar în euro? Declarația de avere. Cum e posibil De așa fapt, ceva? nicio calificare, că a fost calificarea lui Lui Pițurcă. Pițurcă. Și atunci de unde Pițurcă e? a calificat Păi ce echipa, nu? facem? Da. Păi ce îl recomandă pe Stoichiță să fie în poziția asta? Spune-mi tu mie, te rog frumos. Când Dar la cine Ion, să la fie? mine, Cine când să am fie? avut antrenor la Dinamo, Spune un nume. a venit Halagian la Dinamo și jucam cu Cagliari și Halagian s-a dus să vadă meciul Țin minte meciurile. cu ăla. Și când a venit înapoi 3-2, l-a întrebat, 0-2. bă, ce făceați la antrenament, Stoichiță? Păi de ne-a făcut jocul ăla la 4 porți. Cum ăla câte porți? Păi la 4 porți. Dar fluiera aia avut la tine? N-am avut. Peste o săptămână nuntă. Și vine Halagian și le spune copiii să ia chemați-l pe Stoichiță. Și cheamă Stoichiță. Stoichiță ai fluier la tine? Și Stoichiță scoate fluierul de aici, el avea la nuntă. Păi bă,
director tehnic al echipei naționale, pe bune, ce-l recomandă? Spune și mie, te rog frumos. Domnul aici- Borja, ați venit la când aici- emisiune, dar sunteți la mijloc chiar când de la aici- Păi mijloc. ăștia trebuie să nu bine. pe Prunea și pe Popescu, pe ăștia să-i întrebați. Cum vorbești tu cu mine așa, întreabă, bă, dar voi ce faceți acolo? Dar îi întreabă și pe ei. Nu, dar eu am vorbit și cu tine cu tot respectul și am tot respectul față de Popescu, față de Hagi, că eu am fost fanul vostru, nu? N-am Fanul spus că Burleanu n-ai fost ați niciodată? distrus voi fotbalul. Dar nu asta suntem era noi ideea. vinovați că nu puteți bate Belarusul cu rezervele, pe bune. Sau să nu Dar avem un punct de pentru vedere. nivelul general din fotbalul românesc sunt nu vinovați. E exagerat să spun vinovați. Refuz să cred că nu și putem Hagi să și batem Popescu. Belarusul cu rezervele. Refuz să cred chestia dacă cea de jos am ajuns. Ei cu rezervele, Fotbalul nu românesc. Ei noi cu să rezervele. batem cu rezervele. Ne oprim